Deschidem vinul românesc, program inițiat de Carrefour România, susținător al producătorilor locali de vinuri din 2019. Dragilor, bine ați venit la un nou podcast Wines of Romania. Eu sunt Marinela Ardelean, fondatoarea platformei Wines of Romania, iar alături de mine am o invitată specială din toate punctele de vedere, pentru că este un subiect special pe care îl vom aborda astăzi. Diana Vasile. Bine ai venit la podcastul Wines of Romania, Diana. Bine te-am găsit și îți mulțumesc din suflet pentru invitație. Diana este psiholog specializat în psihologia traumei, cadru universitar, președinte și fondator al Institutului pentru Studiul și Tratamentul Traumei, cu o experiență la nivel internațional, a spune. Diana, despre ce vom vorbi noi astăzi? Ca să spui tu, nu? Da, sigur. Păi, mi-ar plăcea să vorbim despre rolul stresului, rolul consumului de alcool în ceea ce privește descurcarea noastră cu momentele și cu senzațiile pe care stresul le aduce. Mi-ar plăcea să înțelegem când ne avantajează consumul de alcool și când nu ne avantajează consumul de alcool și, desigur, zona poate mai încurcată dintre aceste două elemente, când credem că ne face bine și ne face rău și când credem că ne face rău și, de fapt, ne face bine. Și ce anume ne face bine și ne face rău. Adică să desfacem un pic informațiile și practicile. Ai sintetizat atât de bine. Era o provocare, dragilor, când am întrebat-o pe Diana despre ce vom vorbi astăzi, pentru că recunosc de aproape 2 ani de zile îmi doresc să pot aborda acest subiect pe cât de delicat, de sensibil, pe atât de important. Deseori sau aproape în fiecare zi vorbesc despre vinul românesc, despre promovarea vinului românesc, despre consum responsabil, dar cred că este la fel de important să discutăm și să promovăm consumul responsabil mai în detaliu, adică ce înseamnă consum responsabil. Și putem începe chiar de aici, Diana. În primul rând, aș vrea să-ți mulțumesc că îndrăznești să abordezi subiectul acesta. Așa cum îți spuneam și când m-ai contactat, am apreciat că ai îndrăzneala să ne apropiem de un astfel de subiect care nu-i deloc comod și cumva poate că sparge și niște mituri, ne aduce mai aproape de ideea de responsabilitate și în același timp, tocmai pentru că sunt și eu un cadru didactic și contribui la educarea oamenilor adulți în primul rând, mi-ar plăcea să înțeleagă fiecare persoană când să acuzăm și când să ne retragem gândurile și practicile atunci când ne referim la alcool. Cred că ocazia asta este minunată, așa că încă o dată îți mulțumesc mult pentru ea. Diana, așa cum o mulțumești, o să știi că nu întâmplător am așteptat aproape 2 ani de zile, pentru că acest subiect trebuie tratat în primul rând cu foarte multă expertiză, cu foarte multă experiență și dacă există și o doză de susținere a vinului românesc, la ceea ce înseamnă vinul românesc pentru România, cu atât mai bine. Să știți că înainte să începem am vorbit puțin despre viața neagră, despre vinuri roșii. Da. Și aici cuvântul de bază este respect, atât pentru preocupările fiecăruia dintre noi, cât și pentru activitatea noastră și pentru produsele pe care noi le consumăm. Și categoric sunt pro-produse românești de calitate. Așa că mi-ar plăcea să înțelegem un pic consumul responsabil și aș da câteva elemente pe care le-aș vedea în consumul responsabil, de orice tip și evident se aplică și la alcool. În primul rând să înțelegi un pic produsul pe care îl consumi. Adică să-i cunoști un pic caracteristicile, efectele, rolul, da? Deci la produs. Ne uităm, ne gândim și avem nevoie să-l cunoaștem. Al doilea element este să te cunoști pe tine, cel care consumi. Deci nu poți să cunoști doar produsul, nu ți ajunge doar să te cunoști pe tine, dar este absolut necesar să te cunoști pe tine, să știi cum reacționezi tu la produs, care este componența ta, în primul rând biologică, că aici vorbim de zona, să zicem, alimentară, ce se întâmplă în organismul tău în timp ce
consumi, dar și după ce consumi, pentru că la alcool avem niște efecte după care sunt la fel de importante ca cele din timpul consumului. Al treilea element este legat de partea socială, adică ce înseamnă un consum responsabil într-un grup, într-o zonă culturală, într-o comunitate. Și atunci, aceste aspecte, iarăși, influențează modul de reacție la produs și influențează modul în care putem dezvolta practici care trec de noi. Adică uneori, oricât ai vrea tu să faci ceva, grupul te influențează și ai nevoie să cunoști un pic din aceste influențe. Și în final, toată această combinație are nevoie să ducă în rezultate care să înseamnă o bună funcționare a ta. O bună funcționare a ta. Asta înseamnă să poți să fii capabil să-ți păstrezi starea de sănătate, cu plusurile și minusurile fiecăruia dintre noi, în parametri gestionabili de către noi. Asta e un lucru important. Deci chiar și micile disfuncții sau patologii să fie gestionabile și să-ți permită o viață cu o stare de bine suficient de bună, deci să fie gestionabilă starea de sănătate, să ai o stare de bine, confortabilă, plăcută, cu energie bună, să fii productiv, adică să poți face activități cu sens și cu rezultate bune atât pentru tine și pentru ceilalți și să ai comportamente prosociale. Asta ar fi un lucru care mi-ar plăcea să-l înțelegem noi în ceea ce privește consumul responsabil. De orice. Bine punctate, de orice, pentru că este extrem de important să înțelegem ce înseamnă consum moderat. Consum moderat, consum responsabil. Și mi-a plăcut foarte mult cum ai pus problema. Este important să cunoaștem produsul, dar este și mai important să ne cunoaștem pe noi și succesiv pe noi în relația cu produsul. Exact. O întrebare sau un subiect ușor mai delicat decât probabil întreaga conversația noastră de astăzi. Este alcoolismul o boală? Cu siguranță alcoolismul este, să mă rog, zona aceasta pe care noi o numim alcoolism este o tulburare, da? Este o tulburare, este o adicție și e foarte important să înțelegem că are mult mai puțin legătură cu acest produs. Asta e foarte... Deci, aici suntem cumva în zona psihologică și psihiatrică, deja ne-am abătut un pic și de la zona mea de competență, astfel încât nu sunt, și de asta și vreau să clarific un pic, nu sunt medic, adică care aș putea să vorbesc despre detaliile efectelor în corp, cum afectează una alta, da? Elementele cele mai importante, totuși pe care le voi menționa în calitatea mea de psiholog din zona biologică medicală, de a fi afectată maniera în care circuitele neuronale se produc, maniera în care reglajul corporal și reglajul psihologic se întâmplă în prezența sau în absența alcoolului și atunci împrumutăm de acolo, dar nu sunt în detaliu capabilă să dezvălui aceste mecanisme. Așa cum spuneam înainte să începem filmarea, am înregistrat un podcast cu un medic specializat în cardiologie pe care vă invit să-l urmăriți și am stabilit destul de bine ceea ce noi ne propunem în acest podcast și anume să tratăm importanța sau consumul de vin din punct de vedere psihologic, din punct de vedere a comportamentului pe care fiecare individ îl are. Și aici aș vrea, pe zona aceasta psihologică care mi este mie și dragă și posibil de abordat cu cunoașterea și expertiza pe care o am, avem nevoie să ne abordăm gândurile cu privire la alcool, trăirile emoționale, experiențele anterioare, comportamentele pe care le avem și strategiile de acțiune. Le diferențiez pentru că poți să ai niște comportamente care se adună unele cu alte și ajung să ai niște practici, niște strategii care la un moment dat devin automatizate. Și dacă sunt automatizate în sensul consumului, atunci alunecăm mai degrabă în zona care ai menționat un pic mai devreme, care ne duce către un tip de disfuncție și de tulburare care intră în sfera alcoolismului. Deci nu consumul în exces a alcoolului duce în zona de alcoolism, cât alte disfuncționalități. Alte disfuncționalități care duc la exces.
Iată. Iar excesul la rândul lui contribuie la întărirea acestor lucruri. Ăsta este de fapt un element pe care aș vrea să-l înțeleagă oamenii foarte bine. E valabil și pentru alte substanțe, dar pentru alcool în mod deosebit, el creează un tip de circuit, adică predispune la un tip de circuit și dacă noi nu înțelegem acest circuit, putem aluneca foarte ușor în ceea ce se numește consum cronic sau consum excesiv. Aș zice că acestea două poate merită un pic diferențiate, pentru că oamenii au tot felul de... Să le diferențiem. Apropo de gândurile despre alcool, aș lua două elemente aici, gândul despre alcool, adică despre substanță. Da. Primul lucru care este de înțeles sau care merită să fie înțeles de către oameni este cum gândim despre substanța numită alcool. Da? Și oamenii de-a lungul timpului au folosit alcoolul pentru tot felul de scopuri. Unul, apropo de ce discutam, ca aliment. Al doilea motiv este pentru dezinfectat, tot felul de lucruri. Și al treilea lucru pentru scopuri recreaționale și de producerea stării de bine. El în sine, adică alcoolul în sine nu produce aceste lucruri. Adică unele le produce, unele nu le produce. Adică el dezinfectează, este adevărat, omoară bacterii. Al doilea lucru, nu este un aliment pentru că el nu aduce vreo contribuție la, adică nu are substanțe nutritive multe, să ai niște nutrienți. Da? El este foarte puțin bogat în nutrienți, dar are ceva. Da? Adică cantitatea aceea nu este cu adevărat utilă pentru necesitățile corporale. Deci omoară bacterii și are un rol foarte bun în direcția asta. Da. Dar trebuie să înțelegem bine ce se întâmplă. Este considerat aliment, dar ca valoare nutrițională este absolut redusă. Unii merg chiar până la aproape de zero, dar redusă. Dar este. Și al treilea element recreațional este mai degrabă mijlocul și nu elementul care generează recrearea. Da? Și atunci asta este un lucru important pe care îl mai putem discuta. Și atunci, de ce merită să știm acest lucru? Pentru că el omoară și bacterii bune și bacterii rele în același timp. Efectele pe termen lung este că mai creează niște bacterii sau, mă rog, riscul să creeze bacterii negative este mai mare. 2. Nu avem aport nutrițional, dar avem aport caloric și atunci noi confundăm senzația de căldură pe care ne-o trezește cu ideea de a fi hrăniți și confuzia asta ne costă, da? Deci nu avem aport, dar avem surplus de căldură în organism și de aceea ne dă o senzație mai degrabă de bine. Și al treilea lucru este dacă ne recreăm, putem să ne recreăm prin multe mijloace, alcoolul este unul dintre ele, putem să-l folosim, dar ținând cont de celelalte două elemente. Deci astea sunt gândurile despre alcool pe care trebuie să le înțelegem. În același timp, o parte dintre gândurile despre alcool noi le luăm din mediu. Adică ce ni s-a spus despre alcool, cam asta știm și noi. Ce am învățat despre alcool, asta vom ști și noi. Da? Și atunci, o parte merită fiecare dintre noi să ne punem problema de unde știu eu ceva despre alcool și ce știu concret. Da? După care merită să ne uităm la o serie de materiale informative și să înțelegem cu adevărat despre ce este vorba în acest produs. Apoi, gândurile despre mine, cel care consum. Cum mă gândesc eu la mine? Cum mă percep eu? Sunt eu un consumator ocazional? Sunt eu un consumator mediu? Sunt eu un consumator regulat? Ce consumator este? Ce fel de consumator este Diana Vasile? Ocazional, clar. Sigur că la tinerețe ocaziile erau mai multe. Acum sunt mult mai ponderată, odată făcând cumva toate aceste analize pe care le propun aici și odată cu cunoașterea am avansat în a înțelege efectele alcoolului asupra propriei mele persoane și modul în care el funcționează atât pentru mine cât și pentru ceilalți. Și sigur că practica care m-a pus în legătură cu foarte mulți oameni de toate tipurile, la cei care nu consumă absolut deloc. Cine nu consumă deloc alcool? Am întâlnit, ca să ne fie ușor, două categorii mari de persoane care au avut experiențe extrem de dificile cu părinți sau persoane foarte apropiate care intrau în categoria alcoolici și atunci efectele erau foarte neplăcute și atunci au avut
au o reacție de respingere categorică, iar a doua categorie este formată din oamenii care cunosc în detaliu efectele și au decis pentru viața lor evitarea oricăror substanțe care mai degrabă produc elemente negative, adică raportarea pozitiv-negativ este discrepantă și preferă alte mijloace. Adică pur și simplu au decis ca viața lor să fie fără un anumit tip de practici, printre care și alcoolul. Nu sunt la fel de grave, între ghilimele, și extremele? În general sau referitoare la alcool? Și. Poate că în general ar putea să fie ca principiu, da? Eu aici nu o să fiu niciodată un filozof ca să discut principii, eu sunt întotdeauna un practician. Din punct de vedere al psihologiei, al psihologiei sunt situații în care a nu face ceva este foarte potrivit. Pentru că depinde foarte mult de organism. Sunt persoane care spun, eu dacă beau 2 guri de alcool, eu imediat mă pierd. Și este adevărat. De ce crezi că acele persoane se pierd după 2? Pentru că nu au consumat niciodată? Pentru că este o reacție psihologică sau? Nu, este vorba de efectele alcoolului. Pentru acea persoană. Pentru acea persoană. Aceste efecte sunt valabile la toate persoanele, numai că corpul, biologia diferă. Și asta e un lucru foarte important să înțelegem. Există o predispoziție referitoare la procesarea alcoolului. Există o biologie a alcoolului. Da? Adică corpul nostru reacționează la alcool și în unele situații bagajul genetic avantajează în procesarea sa și în alte situații procesarea nu este favorizată. Acum, sigur că, apropo de delicatețea subiectului, noi trebuie să înțelegem că substanța numită alcool are o caracteristică spre deosebire de orice altă substanță, mai ales din zona alimentară, da, cea pe care noi o consumăm zi de zi. Ea are abilitatea de a pătrunde în celulă rapid. Rapid înseamnă în următoarele minute, adică până în 5 minute, orice cantitate ingerată de alcool intră automat în celule. Peste tot, adică ea nu are un circuit cum are o altă substanță alimentară, adică trebuie să ajungă în stomac, din stomac, trebuie să se ducă, adică procesul este mai lung. La alcool se duce imediat, în orice tip de celulă. În momentul în care se duce, deci asta înseamnă că el ajunge extrem de repede în sânge. Ajungând în sânge, el se duce în toate celulele organismului în același timp. Și atunci el are efecte asupra tuturor celulelor din organismul nostru. Și, evident, cele care ne interesează pe noi cel mai mult sunt celulele nervoase. Și dincolo de amuzamentul legat de alcoolul ucide celulele nervoase și le lasă doar pe cele liniștite, da? Prima variantă este adevărată, afectează mult celula neuronală. De aici apar modificările în starea psihologică, fiziologică, da? Pentru că afectarea aceasta înseamnă un pic mai puțin control rațional. Asta înseamnă că în momentul în care alcoolul ajunge în creier, pentru că vă spuneam, ajunge extrem de repede, el modifică funcționarea, da, celulelor exact din centrul prefrontal, unde noi avem centrele decizionale, centrele de analiză, centrele de stop asupra unor acțiuni, adică îți afectează maniera în care tu elaborezi un răspuns. De aceea crește gradul de iritabilitate, adică reacționezi mult mai repede, pentru că nu mai stai să ponderezi răspunsurile, nu mai ai întotdeauna ce-ți trece prin minte, aia spui, da? Începi să-ți pierzi uneori coordonarea mișcărilor, pentru că afectează și centrul motric. Bun, deci avem niște efecte în pierderea reglajului gândului, comportamentelor, acțiunilor și emoțional, evident. Acum, pentru unele persoane, aceste lucruri se întâmplă foarte repede și cu un impact foarte mare. Pentru altele, procesarea se produce mai rapid, de aceea unele persoane, cum spun ele, duc mai mult și mai bine alcoolul, altele nu-l duc deloc și atunci evită sau beau foarte puțin și este absolut ok așa. Asta ține de cunoașterea personală și de acceptarea biologiei personale, pe care o descoperi, evident, de cele mai multe ori exersând sau practicând, pentru că nimeni nu se duce la analize să vadă exact ce bagaj genetic are.
Da? Ce-am vrut să te întreb, Diana? Îmi spuneai mai devreme de efectele care pot apărea de cele mai multe ori în momentul în care consumăm alcool. În cazul unui consum, fie el ocazional sau la un prânz, la o cină, ai putea să oferi câteva soluții, să le chemăm așa, în momentul în care ne propunem să consumăm un pahar, două de vin, ce putem face astfel încât să diminuăm efectele negative ale consumului? Aș zice că am început cu partea aceasta biologică pe care o să o observăm și dacă știm că reacționăm foarte repede, atunci consumul să fie realmente limitat și doar în zona pe care o putem gestiona, adică am văzut persoane care se așează la masă, mănâncă și ăsta e al doilea element, dar revin imediat la el, și iau 2-3 guri, da, astfel încât să socializeze, să se simtă bine, să bucure eventual de gustul, mai ales dacă este vorba de un gust plăcut al băuturii și să-și păstreze starea de bine pe care o au. Deci, un aspect este să-ți cunoști reacțiile corporale și să le accepti ca atare. Să nu presezi, pentru că altfel organismul face adică realmente se degradează și nu-i prea place că trebuie să muncească atât de mult. Limitarea cantității. Limitarea cantității. Al doilea lucru foarte important este asocierea cu mâncarea. Adică în momentul în care nu asociem alcoolul cu mâncarea, cum spuneam, efectele sunt în 5 minute. Deci mâncarea te ajută ca să mâncatul după nu te ajută. Maxim mâncatul după nu te ajută la efect. Da. Maxim mâncatul după ne poate ajuta să reparăm o serie de efecte. Dar acum trebuie să ne gândim fiecare, apropo de responsabilitate, cât strici și cât repari. Da? Deci dacă ai stricat mult, trebuie să ai și o perioadă mai lungă și un aport de mâncare și de tipuri de mâncare, da? Care să pondereze și să ajusteze destrucția produsă. Deci asocierea cu mâncarea. Pentru că asocierea cu mâncarea va duce intrarea în celule mai lent și evident că efectele în timp, da, ne ajută să le putem gestiona mai ușor. Al treilea mare element și pe care mi se pare fundamental să-l discutăm acum este vârsta. Vârsta. Nu pot să subliniez mai puternic sau mai tare sau mai vocal, să amânăm consumul de alcool până la vârsta maturității. Deci, cercetările arată foarte clar, consumul mai ales consistent în zona sau în perioada adolescenței creează niște vulnerabilități foarte mari. Deci, predispoziția de a deveni alcoolic este mult mai mare la cei care încep foarte devreme, adică în perioada 10, 15, 17, 18 ani, comparativ cu cei care încep de la 20, 18, 20, 21. Adică nu se construiesc acele cercuri vicioase de care vorbeam, adică să dezvolte gândurile, practicile, comportamentele care vor duce la un consum cronic sau la un consum excesiv de alcool. Deci vârsta este ceva vital. Diana, îmi permit să deschid o mică paranteză aici. Dacă ai avea un sfat, 2 sau mai multe, pentru părinții copiilor care se încadrează în această vârstă, astfel încât, pentru că în școli nu povestește nimic despre subiectul ăsta și până la urmă consider că este oarecum în familie atmosfera cea mai potrivită pentru a aborda acest subiect. Așa că orice sfat din partea ta, cred că este bine venit. Da, cred că primul sfat pe care l-aș oferi părinților este să se informeze despre ce înseamnă alcool. Al doilea lucru este să înțeleagă că efectele asupra corpului sunt foarte mari și la un corp în dezvoltare, da, cercurile vicioase care se întâmplă și pe care noi nu o să le putem acoperi într-un podcast, sunt realmente foarte greu de ponderat după această vârstă. Adică una dintre întrebări, evident, este ale oamenilor. Da, este ce fac dacă am consumat mult timp în adolescență. Da? Și am lucrat cu mulți tineri
care au consumat masiv în adolescență și au tot felul de disfuncții pe zona de sănătate, unele puțin explicabile, adică pentru că nimeni nu se uită în atenție la o astfel de înțelegere a funcționării psihicului ca întreg și a organismului și, din păcate, deseori găsim relaționări cu aceste excese timpurii, adică vulnerabilități. Și una dintre vulnerabilități, ca să o înțelegem bine, este vulnerabilitatea spre anxietate, stres și depresie. Deci consumul timpuriu se asociază la vârstele mai mari și nu numai, cu creșteri în nivelul stresului, anxietății și depresiei. Aș vrea să reluăm puțin, Diana, în mod concret. Părinți care au cel puțin un copil acasă în preadolescență, ce ar trebui să discute cu copiii sau care ar trebui să fie atitudinea concretă a părintelui în relația cu alcoolul, în ceea ce privește pe copil, pe preadolescent, și astfel încât să aibă o relație sănătoasă cu alcoolul. Predispus la un consum responsabil. Iată. Aș puncta aici două elemente eficiente în practicile parentale. Bravo. Una, informația oferită copilului, și al doilea, practica părintelui. Deci copiii învață foarte mult din învățare socială, adică ce face părintele se lipește și de copil, mult mai mult decât își imaginează părintele. Asta înseamnă că primul lucru este ca părintele să înțeleagă ce am discutat noi mai devreme, substanța, practicile sale, gândurile sale, comportamentele sale. 2, să-și verifice anturajul, să înțeleagă că practicile sale or să bată informația. Adică dacă părintele nu are un comportament responsabil, un consum responsabil, e foarte greu să-i spună copilului să aibă. În același timp, vreau să vorbim și de situația în care părintele are un comportament responsabil. Iată, și copilul este predispus pentru că este în anturaj. Acolo este vorba de capacitatea părintelui de a regla stresul pe de-o parte, stresul copilului, și în al doilea rând stresul relațional din familie, astfel încât copilul să-și poată regla emoțiile, trăirile și, evident, nivelul stresului, mai degrabă prin intermediul relațiilor familiale decât prin intermediul anturajului. De ce? Pentru că atunci este mai puțin predispus să preia din practicile anturajului. Adică chiar dacă se duce în anturaje în care se bea excesiv, atunci copilul poate să stabilească limite sau poate să se retragă sau poate să facă față presiunii astfel încât să rămână totuși la un consum responsabil sau la un consum extrem de redus pentru zona lui de adolescență, unde chiar este important ca ingestia de alcool să fie cât mai redusă. Ce înțelegi sau ce ar trebui să înțelegem prin relațiile familiale? Relațiile familiale înseamnă odată modul în care cei doi adulți se comportă între ei în calitate de parteneri de cuplu. Deci ăsta este un tip de relație în cadrul familiei, deci parteneriatul de cuplu, relațiile de cuplu. Al doilea tip de relație este relațiile dintre aceiași doi adulți în calitatea lor de părinți, deci cum negociază, cum discută, cum gestionează provocările parentale. Apoi tipurile de relații pe care fiecare dintre ei le creează cu copilul. Deci este un mănunchi întreg de relații familiale, care, ca orice relație, evident, are momente plăcute și momente dificile, care generează stres. Este unul dintre cele mai importante tipuri de stres din viața noastră, alături de cel profesional. Și creșterea stresului în aceste relații este asociată cu predispoziția la consum exagerat de alcool. Ce părere ai despre părinții care propun spre degustare pentru prima dată, indiferent că e vorba de 16, 18, mai mult sau mai puțin, indiferent de vârstă, în familie, propun spre degustarea băuturii alcoolice copilului? În general, întrebarea este în ce contexte se face acest lucru. Pentru că am văzut foarte des aceste practici la părinții care realmente consumă alcool. Și atunci, practic, îi invită pe copii în practicile acestea și în ritualurile asociate consumului de alcool. Mai cu degețelul, mai cu așa, în mod natural, părinții prezintă lumea înconjurătoare copilului. Deci, de aceea, mulți părinți vor avea tendința să facă lucrul acesta.
Evident, aici, ca și profesionist, o să spun, hai să cunoaștem lumea înconjurătoare pe rând și pe măsura dezvoltării copilului. De aceea, sigur că, iarăși ne uităm la studii, că eu acolo pot să mă uit, cu cât dăm mai devreme, cu atât. Dar nu ți se pare, Diana, că e mai în siguranță cumva Asta este percepția, asta este percepția, sigur. Întrebarea este ce vrem noi să-i dăm. Acces la senzație, la gust sau la practică? Că ele sunt foarte legate. Adică noi avem nevoie să înțelegem că una e să-i dau gustul, da? Hai să ne uităm la brocoli, faimoasele filmulețe cu bebelușii care pun gura pe brocoli și l-aruncă. Da? Pun gura pe alcool și l-aruncă. Da? Deci una este senzația, gustul, alta este consumul. La gust aș vrea să mă... Ok, gustul e gust. Deci e copilul fără pune... risc, între ghilimele. Nu știu, copilul pune gura și pe masă când e mic. Pentru că... Înțelegi? Adică, apropo de gust, la copilul mic totul este de băgat în gură. La copilul mai mare vrem să dăm gusturile. Gustul se și educă. Gustul nu este doar o senzație. Gustul deci ca și percepția gustului, da? Noi avem niște receptori în organism, dar ei se asociază, percepția aceasta se asociază și cu altceva. Am discutat la un moment dat cu un heavy drinker, adică o persoană care realmente consuma excesiv, da? Cu o capacitate, o robustețe a organismului extraordinară. Da? Și a spus, eu dacă stau bine să mă gândesc, mie nu-mi place gustul alcoolului. Înțelegi? Și aici iarăși ne întoarcem la sfera ta. Înțelegi? Da. De ce aș consuma excesiv ceva ce nu-mi place la gust? De ce? Pentru că am celelalte caracteristici, celelalte elemente care îmi ancorează un consum. Adică să credem că oamenii consumă doar pentru că le place gustul este o iluzie. Nu, oamenii consumă pentru că au practici de consum care se ancorează în comportamente, în gânduri, în imaginație, în rezultatele sociale. Da? Relaționarea este un element foarte important. Adică mie pasă nu-mi placă gustul, dar dacă eu beau alături de tata și doar în momentele alea sunt alături de tata sau de mama, nici nu contează care părinte, da? Atunci eu mă voi apuca de consum. Nici nu mai contează dacă îmi place gustul. De ce? Pentru că îmi place relaționarea, îmi place apropierea, îmi place acceptarea pe care o obțin, îmi place nuanța de importanță pe care o am. Da? Îmi place mai târziu faptul că sunt un om realizat social și îmi permit consumul rafinat și pot să trec de la responsabil și rafinat la excesiv și rafinat. Sau nerafinat, că nu contează, important e că îmi permit. Deci elementele psihologice asociate consumului sunt mult mai departe de gust și de calitatea produsului. Iată de ce acest podcast astăzi, în care nu vorbim despre cât de bune și frumoase sunt vinurile românești. Ele sunt bune și frumoase. Întrebarea este cum folosim bunul și frumosul. Așa este. Te întrebam înainte de filmare, Diana, când este momentul cel mai oportun pentru a consuma un pahar cu vin în funcție de momentul zilei. Da. Și mi-a plăcut atât de mult ce a răspuns, încât aș vrea să reiau această întrebare și să ne spui mai multe. O să încep cu concluzia și după aceea discut un pic. Sigur că amuzamentul chiar și al oamenilor de știință este că dacă vrem neapărat să ne și bucurăm și să nu ne doară foarte tare costurile consumului de alcool, este să consumăm dimineața. În prima parte a zilei. Sigur că practicile sociale, da, practicile profesionale ne cam împiedică să facem lucrul acesta, dar are un sens pentru care recomandarea este așa. Da? Unul, pentru că am vorbit de efectele foarte rapide, da? Și cu provocările pe care le aduc în zona neuronală și în zona intestinului, și atunci asta afectează și comunicarea între creier și intestin și asta înseamnă și efecte asupra sistemului imunitar și asupra sistemului inflamator și asupra sistemelor digestive în general. Și atunci ideea este că ai mai mult timp și posibilități de-a lungul zilei să ponderezi aceste efecte și al doilea mare efect este că el afectează foarte mult somnul. Da?
Deci această idee că un pahar seara este foarte bun pentru noi, din punct de vedere al somnului, nu este niciodată adevărat. Niciodată calitatea somnului în urma unui alcool nu este aceeași cu calitatea somnului, dar chiar dacă nouă ni se pare că am dormit, pentru că somnul oricum este un mecanism extrem de ancorat biologic și deci noi vom dormi, doar că funcția reparatorie a somnului nu mai are aceeași efect. Și ca să descriu un pic, somnul este un mecanism regulator fundamental, deci fără el, de aceea 8 ore ne trebuie, adică o treime din viața noastră o dormim, tocmai ca să putem să ne beneficiem de celelalte 2/3. Dacă n-am avea o treime, n-am putea să folosim cealaltă parte a zilei. Deci asta înseamnă că funcțiile pe care le are somnul sunt extrem de importante și ne imaginăm o mașină de curățenie foarte eficientă și pe care în loc să o băgăm în priză la curent și să înceapă să-și facă treaba, noi avem priza aia cu tot felul de hopuri și deci o să funcționeze mai puțin. Asta înseamnă o calitate mai puțin bună a somnului și deci o eficiență a doua zi mai mică. Oricum s-au făcut măsurătorile, aceleași rezultate sunt, indiferent de tipuri de oameni. Deci e greu să mai combatem acest tip de rezultat. Și atunci ăsta este motivul pentru care, dacă vrem să consumăm un consum responsabil, înseamnă să înțelegem un pic și perioada din zi sau să înțelegem combinația cu apa, adică să nu permitem, nu în sensul acesta, nu în sensul acesta, ci să asigurăm o hidratare foarte bună și o capacitate de antrenare a metabolismului, care înseamnă dietă, hidratare și mișcare. Cu acestea putem să mai ameliorăm efectele. Deci totul are un preț în viață. Da, dacă vrem să ne bucurăm de un pahar cu vin foarte bun, avem de urmat câteva, așa zise, reguli. Da, putem mici să reguli. ne camăm reguli. Da. Să consumăm întotdeauna apă pentru a ne hidrata atunci când consumăm vin, să practicăm sport pentru că asta iarăși ne ajută să păstrăm. Și o dietă echilibrată în toate tipurile de nutrienți. Adică nu doar proteine, nu doar carbohidrați, adică la o masă care cuprinde de toate, este mult mai benefic să bei un pahar de vin decât doar un pahar de vin și spui eu nu, doar alcoolul că are destule calorii. Are calorii, dar nu are nutrienți. Aș vrea să ne întoarcem puțin la consum responsabil, consum moderat. Am povestit despre momentul zilei, dimineața mai degrabă sau prânz, mai bine decât înainte de culcare, nu neapărat cină, pentru că s-ar putea ca cei din nordul Europei, eu mă încadrez perfect acolo, pentru că cina la mine acasă e la ora 6. Așa că este mai bine decât 8 sau 9. Sau chiar 10 în Spania sau în alte țări unde este alt orar. Aș vrea să vedem și consumul de vin în relație cu emoțiile, stresul, starea de bine, starea de disconfort, care sunt reacțiile și consecințele. Primul lucru este, și știu de toată lumea, că tendința noastră este că atunci când suntem mai stresați, avem provocări de toate tipurile, să te duci spre ceva care îți face plăcere sau care ai simțit tu care are efectul ăsta relaxant. Alcoolul fiind unul dintre ele. Poate să fie mâncarea, poate să fie mișcarea, poate să fie, orice. Cum spuneam, riscurile se referă la faptul că primul efect este această scădere a controlului care vine din sfera care nu ne este specifică ca oameni, adică din gândire, din capacitatea de reglare a organismului de sus în jos, spunem noi, adică de la creier spre organism și nu de la organism spre creier, la al doilea tip de efect pe care o să-l discutăm. Și atunci este perceput în primă fază ca o senzație de relaxare. De aceea oamenii vor tinde să apeleze la alcool ori de câte ori se simt un pic stresați. Dacă însă este principala manieră de reglaj, și o pun între ghilimele pentru că este doar pentru a genera o senzație de relaxare, nu este relaxare. Încă o dată, noi pierdem reglajul, nu avem reglaj. Asta înseamnă că stresul are nevoie să fie reglat, nu anulat. Reglajul înseamnă să poți să înțelegi ceva din situația respectivă, să poți să elaborezi un răspuns care duce mai departe la niște efecte pozitive și tu te calmezi. Și atunci, a apela la alcool în momente de stres
are 2 efecte negative și de aceea a făcut pe cercetător să vorbească de un impact dramatic, pentru că aceste 2 efecte se multiplică ulterior și atunci, deși ai 2 efecte negative, în real ai mult mai multe. Deci dacă aplicăm această practică, sunt un pic stresat, mă duc și mă relaxez, iau 2-3 pahare de vin. Și s-a constatat că 2-3 pahare regulat, adică poate fiecare zi sau din 2 în 2 zile, pe parcursul unei săptămâni, sau toate acestea puse cap la cap, dar doar vinerea și sâmbătă, că duminica ne recuperăm, că de luni mergem la muncă. Deci, asta deja se numește în limbajul comun un consum moderat. În știință este deja un consum mai mare decât moderat, adică cel care are efecte negative asupra corpului și psihicului. De ce? Pentru că el produce această relaxare în primă fază. Nu numai, cum spuneam, perturbă somnul, pentru că de regulă nu avem timp, oamenii lucrează, așa, nu beau în timpul zilei, beau seara. Perturbă somnul, somnul la rândul lui nu se mai face treaba de reglaj, deci noi pierdem din reglaj, deci asta înseamnă că după ce va trece efortul organismului de recuperare, el va fi căzut. Asta înseamnă că noi vom resimți stres, anxietate și senzația de depresie. Ceea ce în capul nostru ar putea să predispună din nou. Abia aștept să vină sfârșitul săptămânii și să mă relaxez din nou. Și atunci noi, practic, printr-un consum cronic, da? Noi ne predispunem la nivele din ce în ce mai mari de stres, de anxietate și de depresie, nu depresiile psihiatrice, ci o funcționare scăzută a organismului. Deci ăsta este un element apropo de reglajul stresului și alcool. Deci alcoolul niciodată nu reglează stresul. Mai degrabă, dacă vrem să ajungem la un consum responsabil, noi avem nevoie să avem practici de reglare a stresului, ca eu să pot să mă bucur de momentul acela și să pot să mă bucur de gust, să pot să diferențiez gusturile, să pot să mă bucur de toate gusturile. Adică, apropo de mâncare, un pahar de vin, apă, oameni, etc. Un alt element important, reglajul stresului consistent se face într-adevăr și prin relaționare. De aceea, foarte des, consumul de alcool este asociat cu relaționarea. Dar noi trebuie să înțelegem că nu alcoolul ne relaxează, ci relaționarea ne relaxează. Și prin vin relaționăm mai ușor. Exact. Dar nu cantitatea este importantă, ci să păstrăm alcoolul ca mijloc și nu ca scop. De aceea și omul neștiutor de foarte multă știință a sesizat în timp că e mult mai periculos consumul alcool în singurătate decât consumul de alcool în grup. Deci relaționarea este ceva ce ne ajută mai degrabă în relaxare și nu neapărat cantitatea de alcool. Și al treilea lucru pe care l-aș comenta aici, apropo de stres și consum de alcool, este faptul că, din nou, în mintea noastră, poate să însemne că dacă mă întâlnesc cu prietenii, automat trebuie să avem alcool. Da? Și de cel mai multe ori, sau nu știu cum ai observat tu, dar ideea este să fie foarte multe tipuri. Și evident că amestecul nu este chiar cel mai bun prieten al nostru, din principiu, da? Odată și cantitativ și odată și ca efort pe care organismul trebuie să-l facă. Și atunci avem nevoie să înțelegem că adunarea, da, ne face mult mai bine și atunci nu ne să spun, hai să punem alcoolul și vinul și bucuria aceasta în sprijinul relaționării, nu invers. Adică să nu ne întâlnim ca să bem, ci să ne întâlnim, trebuie să ne întâlnim și toate celelalte să bucurăm alături de un pahar de vin. În mine sunt substanțe care să contribuie la bucuria și la relaxarea noastră. Cu alte cuvinte, nu alcoolul ajută în reglajul stresului, dar reglajul stresului ne ajută în alcool. Având în vedere experiența ta de zi cu zi, după pandemie, ai văzut schimbări, ai observat schimbări în rândul persoanelor care apelează mai mult sau mai puțin la serviciile tale, direct sau indirect? Cu siguranță, perioada pandemiei a modificat nivelele de anxietate, de depresie ale oamenilor, mult mai mult la tineri. Există efecte consistente la tineri.
Desigur, este necesar de a fi înțelese aceste efecte, de a fi ponderate cu practici de reglaj al stresului, printre care dieta, mișcarea și orice tip de consum de substanțe sunt secundare. Da? Adică dacă noi suntem reglați bine, putem avea o dietă adaptată. Altfel noi perturbăm și dieta, perturbăm și mișcarea, perturbăm și consumul de orice tip de substanțe. Deci asta înseamnă să învățăm mijloacele, tehnicile, strategiile de reglaj al stresului, să înțelegem stresul, să practicăm respirație, controlul gândurilor, controlul emoțiilor, înțelegerea emoțiilor, strategiile de gândire față de problematicile care ne colonesc și față de noi înșine. Da? Apoi strategiile relaționale, care sunt extrem de importante în reglajul stresului. Și atunci avem nevoie de toate lucrurile acestea, pentru că atunci predispoziția de a aluneca într-un consum excesiv sau într-un consum cronic, n-am mult, dar am mult prea des, da? Și care are consecințele de care am vorbit mai devreme, sunt mult mai mici. Al treilea lucru referitor la creșterile de anxietate și depresie și stres se referă la faptul că ele sunt asociate cu aceste evenimente provocatoare, dificile, stresante, dar accentuează cumva și experiențele traumatice. În meseria mea fac diferențe foarte clare între experiențele stresante și experiențele traumatice și evident că în situația evenimentelor traumatice, modul de reacție al organismului și evident al oamenilor, al psihicului, poate să favorizeze un consum excesiv, deși înainte puteai să nu ai niciodată lucrul acesta. În momentul în care oamenii apelează la alcool ca să regleze starea sau să-și inhibe starea, pentru că spuneam imediat se inhibă, adică e foarte rapid, da? Și confundă acest lucru cu binele, atunci drumul spre alcoolism este practic liber. Că ajunge mai devreme sau mai târziu acolo este o chestiune de timp. Ce spun deseori este că vinul este o bucurie, este un moment extraordinar de socializare, un mijloc, așa cum spuneai mai devreme, de a ne conecta și totodată interacționa cu prieteni, cu cei dragi și nu este o soluție. Nu este o soluție niciodată. Nu este un mijloc și îmi vine să spun un element din viață, din realitate, care are nevoie să fie folosit așa cum este el. Ascultându-te pe tine acum, Diana, îmi dau seama că foarte mulți producători de vinuri din România au înțeles, poate este doar o coincidență, poate nu, dar sunt din ce în ce mai multe evenimente elegante, frumoase, în care vinul este o sărbătoare. Se împărtășește cultură, se împărtășește o formă prin care ne iubim mai mult pe noi între noi cumva, pentru că ne ajută să povestim mai mult, pentru că mai ales cu canalele astea de social media, discutăm mai puțin între noi. Și nicio altă băutură nu are atâta poveste cum are vinul. Mi-aduc aminte în cadrul cursurilor pe care le-am urmat în Italia, erau foarte multe persoane care nu doreau să profeseze, dar participau la aceste cursuri pentru a putea să socializeze, chiar să vândă, de ce nu? Pentru că este o formă de a te conecta. Te conecta cu celălalt. Cu celălalt. Îți tare mulțumesc, Diana. Cred că ar merita un astfel de mesaj, zic eu, aproape lunar. Îmi dau seama cât de provocătoare este și lumea în care tu activezi, în care profesezi, pentru cei care ne urmăresc, cei care ne ascultă în cazul în care doresc să afle mai multe sau să te urmărească. Ai anumite canale, site-uri ce poți să le... Foarte curând o să dau drumul și la site-ul meu personal care se va numi modernizat, dianavasile.com. De asemenea, activitatea mea este foarte ușor de urmărit pe site-ul Institutului ISTT.ro, de la Institutul pentru Studiul și Tratamentul Traumei, și pe canalele Facebook, Instagram și LinkedIn. Atât pe numele meu, Diana Vasile, cât și pe cele ale Institutului. Și pentru companie avem Adezia, adică avem o serie de servicii corporate pe care pe LinkedIn se găsesc sub denumirea Adezia. Adezia, adică ne adunăm împreună pentru scopuri comune. În încheiere, Diana, nu pot să nu te rog să împărtășești un sfat
celor care iubesc vinul și îl consumă responsabil și se cunosc sau cunosc vinul și pe ei în relația cu vinul, dar celor care fie au în familie, fie au prieteni, care au o relație nesănătoasă cu vinul. Dacă ai vreun sfat care ar putea să fie de folos prietenilor sau celor care au în familie persoane de acest fel. Primul gând pe care l-am este să fac o bine diferență între propria persoană și persoana dragă. Și să înțeleagă că ele pot să funcționeze diferit față de persoana dragă, că este în regulă să funcționeze diferit față de persoana dragă și că ele pot să ofere contribuții și sprijin, nu sunt responsabile pentru celălalt. Desigur, doar dacă acela este un copil, mai ales sub 18 ani, 20 de ani. Eu sunt eu, este ok să fiu diferit, este ok să credem lucruri diferite, este ok să avem practici diferite, este ok să contribui, să sprijin, dar nu sunt responsabil. Al treilea lucru este să-mi clarific trăirile. Am trăiri pozitive, da, sentimentele acelea bune, pozitive, drăgăstoase, am și niște emoții, trăiri foarte deranjante, foarte dureroase. Da? Văd efectele, văd degradarea, văd stresul, văd suferința și văd faptul că nu se duce nicăieri. De aceea am nevoie să am grijă de mine ca să pot oferi input bun, să pot oferi contribuții bune și să pot oferi sprijin, indiferent care sunt acele contribuții, care sunt acele tipuri de sprijin. Să le înțeleg, să le văd și să pot accepta limitele pe care le am în contribuțiile mele. Este atât de frumos cum ai pus problema, îți mulțumesc din suflet, Diana, sunt sigură că o să le fie celor care ne-au ascultat, ne-au urmărit, o să le fie de folos și realmente de ajutor ceea ce tu ai transmis și cred că până la urmă nu doar în relația cu alcoolul, ci și în cazul oricărei dependențe sau disconfort dat de dependență. Dragilor, vă mulțumesc că ne-ați ascultat, că ne-ați urmărit. Chiar mi-am dorit să putem realiza un astfel de material care să aprindă puțin lumina, să zic așa, în zona de consum responsabil de vin. De fiecare dată menționez, atunci când promovez, consumați responsabil, consum moderat, iar astăzi am vorbit despre ce înseamnă consumul moderat sau consumul responsabil de vin. Susțin în continuare și vă mulțumesc celor care susțineți producătorii de vinuri din România, vinurile românești și în lumea vinului din România și nu numai, până la urmă, vinurile de calitate. Le mulțumesc celor de la Carrefour cu care am realizat împreună acest program minunat Deschidem vinul românesc, program care sprijină producătorii de vinuri din România, începând de la cei mici și până la cei mari. Vă invit să o urmăriți pe Diana Vasile, să-i urmați sfaturile și să vă lăsați inspirați de pildele împărtășite de ea astăzi. Iar cu voi mă văd în curând cu un nou episod al podcastului Wines of Romania, care o să fie de data aceasta la o cramă. Mai multe nu vă spun. Abonați-vă la canalul de YouTube Wines of Romania și consumați responsabil. Vă pup!